Bună tuturor, bine ați revenit la un nou videoclip. Astăzi o să vorbim despre cărțile pe care le-am citit în luna ianuarie. Sunt 4 la număr. Aș spune 3 și jumătate, pentru că pe una dintre cărți am citit o parte în decembrie, o parte în ianuarie. O să vi le prezint în ordinea în care le-am citit. Iar prima carte pe care am citit-o este cartea pe care am primit-o de Crăciun și pentru care am renunțat la alte cărți pe care le citeam atunci. Se numește Prințul din umbră, scrisă de Cassandra Clare. Și dacă ați văzut videoclipul anterior, știți că această autoare este printre autorii mei preferați de fantasy. Am tot văzut-o pe Instagram în special, pe YouTube mai puțin. Este primul volum dintr-o serie, cel puțin așa am înțeles eu. După modul în care s-a terminat cartea, cu siguranță o să urmeze niște volume. Este vorba despre un joc de putere, despre prinți și regi și oameni săraci și chinuiți. Cartea începe prin prezentarea unuia dintre personajele principale, pentru că, după părerea mea, avem 3 personaje principale. Cel mai principal dintre principali este Kellyanne, un orfan de 12-13 ani, chiar nu mai țin minte câți are în momentul în care noi facem cunoștință cu el. Așa cum am spus, este un orfan ce nu știe dacă părinții săi au murit sau pur și simplu nu l-au dorit, nu știe din ce neam se trage, pentru că în această carte este foarte important acest lucru. Iar într-o zi, Kel este luat din orfelinat și dus la palat pentru un lucru foarte inedit. Nu o să vă dau spoiler, pentru că ceea ce urmează să vă spun găsiți pe spate. Kel devine prințul din umbră al prințului moștenitor Canăr Aurelian. Acest prinț din umbră reprezintă practic un scut uman al prințului. Atunci când prințul era bolnav, nu se simțea bine, era în pericol să se afișeze în public, îl înlocuia Kel. Practic, da, așa cum am spus, este scutul uman al prințului, astfel încât prințul să rămână nevătămat, dar în același timp să își facă și atribuții. Un alt personaj principal este Lynn Caster, o fată așcară ce face parte din neamul acesta al așcarilor, care sunt marginalizați și chiar și fizic. În regat ei sunt obligați să locuiască în spatele unor ziduri și au anumite reguli pe care trebuie să le respecte. Nu trebuie să fie în afara zidurilor până la o anumită oră, nu au voie să se îmbrace într-un anumit fel, trebuie să se îmbrace numai cu un fel de uniformă, astfel încât să fie diferențiați de ceilalți oameni și tot felul de chestii dintre astea. Bineînțeles că în carte sunt foarte multe personaje, fiecare cu povestea lui, sunt multe intrigi, jocuri de putere, intră în scenă și regele nelegiuiților, un alt personaj important. Pe alocuri mi s-a părut greu de urmărit, pentru că sunt mulți termeni inventați, mulți termeni noi pentru feluri de mâncare, pentru haine, pentru arme și așa mai departe, și acolo mi s-a părut puțin greu de urmărit. Și cu toate că este o carte căreia i-am dat 4 steluțe, nu mi se pare că e la fel de bună așa cum au fost alte cărți pe care le-am citit de la această autoare, însă încă sunt curioasă să văd despre ce este vorba în continuare. Mi se pare că în această carte acțiunea se întâmplă puțin cam lent. Am citit de la această autoare pentru prima dată Instrumente mortale, iar seria mi-a plăcut foarte mult. Mi se pare că se întâmplă foarte multe lucruri în cartea aceea și într-un ritm mai alert. Probabil este doar cazul primului volum, iar următoarele să fie cu mai multă acțiune, dar asta rămâne de văzut. Ce mi s-a părut mie puțin tras de păr la această carte este momentul în care cei 2 băieți se întâlnesc și au o conversație în care mi se pare că prințul moștenitor Canăr dă dovadă de o maturitate cam imposibilă pentru un copil de 12-13 ani, cum am spus. Dar, în fine, trecem de partea asta. Așadar, cartea aceasta este de 4 steluțe, aștept continuare.
Următoarea carte pe care am citit-o este cartea din Provocarea lansată de Loredana de la Ascult și Citesc. Este vorba de cartea Despre dragoste și alți demoni de Gabriel Garcia Marquez. Este o carte pe care foarte multă lume a citit-o, toată lumea știe despre ce este vorba. Mie la început cartea nu mi-a plăcut. Pot spune că în a doua parte a devenit mai interesantă și pentru mine. Mi se pare că a fost puțin cam scurtă. Atunci când acțiunea a început să fie mai interesantă sau nu neapărat acțiunea, că nu pot să spun că este o carte în care se întâmplă multe lucruri, dar atunci când devenea cartea mai interesantă, s-a terminat. Nici n-a început bine că s-a și terminat. Cam așa am perceput-o eu. Nu i-aș da 3 steluțe, dar nici 4, pentru că sunt cărți care mi-au plăcut mai mult decât aceasta, cărora le-am dat 4 steluțe. Așa că, nu știu, i-aș da 3 steluțe și jumătate, ceva de genul. Oricum, este o carte pe care vă recomand să o citiți, este foarte subțirică. O să vă las aici sinopsisul în cazul în care sunt între voi persoane care încă nu au citit cartea și vor să o facă. Da, de la mine a primit 3 steluțe și jumătate. Următoarea carte pe care am citit-o este o carte de 5 steluțe. Se numește În intimitatea secolului XIX. Este o carte pe care eu am mai încercat să o citesc o dată sau de 2 ori acum câțiva ani, însă nu s-a lipit de mine, dar anul acesta a fost anul ei. Eu cred cu tărie că anumite cărți nu sunt făcute să le citești oricând. Trebuie să fii pregătit pentru ele, trebuie să fie pur și simplu timpul lor. Cartea aceasta este și amuzantă, și ironică, și educativă. În carte intrăm așa în lumea personajelor din secolul XIX. Luăm parte la multe evenimente importante din viața țării noastre. În carte nu urmărim o poveste, nu avem un fir narrativ. Autoarea ne prezintă anumite fapte din trecut într-un mod foarte inedit, ne prezintă personalități, cum ar fi Regele Carol, Titu Maiorescu, Mihail Cogălnicianu, Caragiale, Vasile Alexandri și mulți alții, foarte multe nume cunoscute. Ne prezintă cum erau ei în viața de zi cu zi, ne prezintă umani, facem cunoștință și cu viețile lor personale, cu dramele lor. Cumva, în mintea mea, din cauza felului în care i-am învățat la școală, oamenii aceștia erau puși undeva sus pe un piedestal. Nu erau niște oameni, erau pur și simplu personalități la care nu puteai să ajungi. Pur și simplu era Mihai Eminescu, era geniul României, era Vasile Alexandri, era Cutărescu, ceva la care nu puteai să ajungi, nu prea erau umani. Ei bine, cartea aceasta parcă îi aduce cu picioarele pe pământ, așa printre muritorii de rând, și vezi de fapt că și ei aveau nemulțumirile lor și anumite trăiri, anumite râci între ei și ți prezintă într-un mod foarte natural, lejer. V-am spus, uneori ironic. Foarte, foarte bună este cartea aceasta. Îți dă așa o stare de melancolie, te face să cam vrei să trăiești și tu, măcar pentru câteva zile în secolul XIX, doar pentru a vedea cum era. Și, da, nu știu, îmi place foarte, foarte mult. Am notat pe carte anumite chestii ce mi-au plăcut mie foarte mult. În limbajul bucătăreților de pe Dâmbovița, cel sortit vine foarte devreme într-un secol care a iubit junețea ca niciun altul. Dacă cel potrivit e tânăr, dar nu tocmai bogat, e bine că e tânăr. Dacă e bătrân și bogat, e bine că e bogat. Dacă e urât și sărac, e bine că e de familie. Dacă nu are nicio calitate vizibilă, e bine totuși că a venit și că e sortit. Este foarte interesantă, eu vă recomand din suflet. Coperta este foarte, foarte frumoasă și mi se pare perfectă. Toată cartea asta este perfectă, și coperta, și felul în care este scris. Da, Ioana Pârvulescu, o treabă minunată. Și am ajuns și la ultima carte citită în luna ianuarie. Este o carte scurtă. Este scrisă de Andrei Machine, nu știu sigur dacă am pronunțat corect, cel mai probabil nu, se numește Femeia care aștepta. În ea este vorba despre un narator căruia nu-i știm numele, pe tot parcursul cărții noi nu știm numele sau nu i l-am remarcat eu, dar parcă nu îi știm numele.
Acesta ajunge într-o zonă a Rusiei, într-un sătuc, unde trebuie să facă un reportaj despre obiceiurile locale. Partea aceasta nu prea a fost exploatată. În toată cartea se menționează de 2-3 ori fugitiv despre aceste obiceiuri, lucru ce mie nu mi-a plăcut, pentru că mi-aș fi dorit să aflăm mai multe despre obiceiurile din satul acela. Însă, cartea se învârte în jurul unei femei de 45 de ani, cred, pe nume Vera, care de 30 de ani își așteaptă logodnicul plecat în 1945 la război. Pe naratorul nostru îl intrigă această așteptare, îi trezește niște sentimente și de apreciere, dar și de revoltă. El începe să aibă anumite sentimente față de Vera și își dorește ca ea să nu mai fie atât de loială bărbatului care a plecat în urmă cu 30 de ani și să îi accepte avansurile. Cartea aceasta m-a enervat pe alocuri, de fapt nu cartea în sine, ci tipologia naratorului nostru. În momentul în care a avea o bănuială că Vera, de fapt, nu a fost atât de loială și că ar putea avea aventuri cu un alt bărbat, începe să schimbe părerea despre ea și chiar menționează la un moment dat, am uitat să-mi notez, dar știu că chiar acest cuvânt îl folosea, o detest pe femeia acesta sau ceva de genul. În momentul în care se adeverește faptul că Vera într-adevăr a fost royală și că nu avea nicio aventură cu niciun alt bărbat, el din nou are anumite sentimente față de Vera, din nou îi trezește interesul. Practic, dacă Vera îi acceptă avansurile lui, este în regulă. Dacă acceptă avansurile altui bărbat, nu este în regulă. Nice! Un alt lucru care m-a deranjat la personajul nostru principal este atitudinea aceasta de superioritate pe care a avut-o pe întreaga poveste. El se considera un erudit, un învățat. El vine din Leningrad, el a făcut facultate, iar Vera era decât o femeie prostuță dintr-un sat uitat de lume, fără orizonturi largi, era o învățătoare într-un mic sătuc și atât era de capul ei. Asta până în momentul în care află că de fapt Vera are și ea studii și nu este atât de încuiată pe cât credea el, și ăsta a fost momentul acela în care l-am adorat pe autor, pentru că i-a dat peste nas acestui narator foarte mândru așa de el, și chiar naratorul în carte spune că este orgolios și egoist și încă ceva, dar chiar și așa, nu. Este pe lista mea neagră. Un alt lucru care m-a deranjat la acest personaj este lipsa lui de asumare și lașitatea. Nu vreau să vă dau spoiler, dar o să încerc să vă povestesc fără spoilere. Spre final se întâmplă un anumit lucru. În paralel aflăm anumite lucruri și despre bărbatul pe care Vera îl așteaptă de 30 de ani, iar lucrul acesta îl face pe naratorul nostru să dea bir cu fugiții și să nu își asume acțiunile. Dă dovadă de o lipsă de maturitate foarte, foarte, foarte mare și aici vreau să vă citesc ceva. Explicația ar avea mai mult sens dacă v-aș da niște spoilere, dar nu vreau. Pe la 2 noaptea simt o mare destindere. Știu că trebuie să mă trezesc foarte devreme, să părăsesc satul pe șest, să ajung cât se poate de repede la Răscruce, să mă arunc într-un camion și în gara din capitala raionului să iau primul tren spre Leningrad, spre civilizație, spre uitare. Asta o să fac. Mă simt hotărât și energic. Mă întreb o clipă dacă nu ar fi cazul să las câteva cuvinte pentru Vera. Ar fi mai puțin mojicesc la o adică, apoi hotărăsc să o șterg pur și simplu. Da, cum am spus, ar avea mai mult sens dacă ați ști mai multe detalii, dar cred că ați înțeles ce am vrut să spun. Pe de cealaltă parte, Vera este o femeie foarte puternică, este un exemplu de urmat. Probabil ea este și mai matură pentru că are 40 și, iar autorul nostru are 27 de ani, parcă, sau 23, nu mai țin minte sigur. În momentul în care el se întâlnește cu Vera, știu că este mai tânăr decât în momentul în care el spune povestea. Cred că totuși avea în jur de 23 de ani și probabil de aici să vină și lipsa aceasta de
asumare și responsabilitate. Dar chiar și așa, la mine este pe lista neagră acest personaj. Nu se face așa. We don't do that here. Eu vă recomand cartea aceasta. Se citește foarte repede. Eu vă recomand cartea aceasta, se citește foarte repede și vă recomand. Așadar, acestea sunt cărțile pe care le-am citit în luna ianuarie. Dacă ați citit vreuna dintre ele, ca de obicei, nu uitați să-mi spuneți în comentarii. Noi ne revedem la următorul vlog, iar până atunci nu uitați că sunteți minunați și unici. Pa, pa!